O echipă de cercetători americani a reușit să dezvolte prima celulă vie cu genom sintetic. În acest fel a fost făcut un pas uriaș înainte pentru descifrarea mecanismelor vieții și către fabricarea de organisme artificiale. Supravegheați de inițiatorul proiectului omul de știință Craig Venter, cercetătorii au lucrat cu o variantă sintetică a ADN-ului bacteriei. După mai multe încercări, noul microb a prins viață și a început să se multiplice în laborator. Este prima celulă sintetică obținută vreodată. Este prima specie de pe planetă care se automultiplică și al cărei părinte este un computer. Vom încerca să folosim aceste bacterii pentru a produce combustibil, vaccinuri sau pentru a crea alge care să absoarbă dioxidul de carbon din atmosferă. Scepticii se tem însă că această tehnologie ar putea fi folosită pentru a produce arme biologice, motiv pentru care, la solicitarea președintelui Barack Obama, Comitetul American pe Probleme de Energie și Comerț se va reuni săptămâna viitoare pentru a discuta implicațiile acestei descoperiri. Totuși, unii biologi susțin că realizarea echipei lui Craig Venter reprezintă un progres important, însă fără a însemna că s-a reușit producerea de viață artificială de la zero.